cafeaua de dimineață te ajută să scapi de greață și-ți crește moralul. Bună dimineața, bine ne-am regăsit la cafeaua de dimineață după câteva zile de absență, motivată în cea mai mare parte. Am asistat timp de două zile colegii mei care au rămas timp de trei zile la o manifestare unică în județul Neamț, prin faptul că acolo unde se desfășoară ostilitățile, între ghilimele, poiana lui Vasile, nu există semnal la telefon, nu sunt drumuri amenajate până în zonă, vorba de Festivalul Haiducilor de la Grințieș, unde, nota bene, ne-am bucurat de faptul că nu au venit niciun fel de oficial din spectru, așa zis, numit politic. A fost foarte bine și nimeni nu a încercat pe scenă să vorbească despre marile, mărețele realizări din politică. Nu, de alta dată dea ca bâta în baltă, în condițiile în care pretextul festivalului este acela al omagierii unor tradiții legate de niște răzvrătiți împotriva ordinii sociale de la acea vreme. Acum, după toate acestea, să dăm și o veste tristă. Am publicat în Mesagerul, doliu în lumea medicală nemțeană, atâta timp cât oamenii mai respectă valoarea. Doctorul Cristian Petrovici, unul din cei mai îndrăgiți pediatri din Neamț, s-a stins din viață, era bolnav, nu mai putea de 2 ani de zile să lucreze la cabinetul său, iubit de părinți și de copii. A fost și director la spitalul din Rosnov, de care a fost strâns legat. A fost și director la o perioadă de timp, dacă nu mă înșel, chiar și la Piatra Neamț, sau mă rog, a lucrat în echipă la Piatra Neamț cu cineva, nu mai dețin. Dumnezeu să-l odihnească, condoleanțe familiei. În altă ordine de idei, astăzi am vrut să facem emisiune cu primarul municipiului Piatra Neamț, nu de alta, dar am vrut să legăm imaginea domniei sale, turnul din spatele său, care este pe fundal, să arătăm că turnul încă există și că a rezistat și tunetului acela teribil care a fost. Bună dimineața, domnul primar! Bună dimineața, bună dimineața dumneavoastră și tuturor celor care vă urmăresc. Mă bucur că am dat curs aceste invitații de a servi acea cafeaua de dimineață alături de dumneavoastră. Acum aș vrea să completez, să știți că turnul există și în realitate și arată la fel de bine, doar sunt necesare mici reparații. Nu știu exact la ce rezultat au ajuns cei care au făcut evaluarea ieri, dar astăzi cu siguranță voi primi și eu un raport și informații mai detaliate. Noi am încercat ieri o știre, ați fost și dumneavoastră în știrea respectivă. Știrea s-a bucurat de un real interes. Vom continua cu genul acesta de materiale scris, filmat, pentru că ele sunt atractive. Da, e o dovadă de profesionalism, modul în care este construit al vremurilor de atunci. 500 de ani, 500 și, da, de ani, și a rezistat, rezistă. Bine că a avut și paratrăznet, pentru că altfel lucrurile stăteau un pic mai rău. Da, pornind de la evenimentul respectiv și ce a fost azi noapte, parcă a fost rupere de nori peste tot, poate ne povesti și nouă unde erați în momentul tunetului. Am povestit și colegilor dumneavoastră ieri. Eram în birou într-o ședință. Și cum a fost? Nu va veni să intrați sub masă, așa puțin? Eu am tresărit cel mai tare, pentru că a venit o lumină puternică, simultană cu un zgomot foarte puternic. De fapt, primul șoc pe care l-am simțit a fost cel... S-a cutremurat efectiv biroul, am crezut că a trăsnit în primărie. Așa a fost prima... aceasta a fost senzația. O lumină foarte puternică în dreapta, un zgomot asurzitor. Eu am tresărit, chiar nu mi-am dat seama ce se întâmplă.
parcă ceilalți de la masă au fost mai liniștiți. Ori a fost doar impresia mea că... Oricum, clar a fost o sperietoră pentru toată lumea. Da, spuneați că turnul ăsta are 523 de ani. Și a trecut peste războaie, peste tot felul de calamități și de trăsnete sau cine știe ce alte fenomene. Și iată cât trăinicie și ce bine a fost construit. Și asta nu e neapărat un elogiu și o apreciere pe care trebuie să o aducem celor care ne-au lăsat moștenire asemenea construcții, cât mai cu seamă o presiune și recunoașterea îndatoririi pe care o avem să învățăm și noi să facem lucrurile la fel de trainic. Acum, dacă tot s-a dus discuția în domeniul ăsta, apropo de lucruri făcute trainic, păi haideți să începem emisiunea. De acord cu dumneavoastră. Se lucrează pe Dimitrie Leonida, da? Se lucrează trainic, se lucrează bine. Săptămâna trecută, vineri, ați avut o conferință de presă și, cu ghilimele de rigoare, ne amenințați că de luni, de săptămâna asta, de săptămâna asta va începe o activitate în forță pe cel de-al treilea coridor de mobilitate, cum ar veni. Adică varianta aici, pe care o știm noi. Da. Ce vești ne dați? Chiar acum, în aceste momente, se desfășoară la primărie o ședință de lucru cu inginerii companiei care execută acest tronson. Pe de o parte se discută despre stadiul lucrărilor, despre planul pe care l-au pentru a acoperi din întârzieri și cum se va mobiliza... Întârzieri datorate nu lor. Asta urma să precizez, pentru că este foarte clar. Și apropo de a face lucrurile trainic, pentru a le face trainic, trebuie întâi să fie eficient. Și ca să fie eficient, trebuie să antreneze toate resursele necesare și toți actorii implicați în a-și da concursul pentru realizarea acelui obiectiv comun. Am întâmpinat niște dificultăți, slavă Domnului că le-am depășit și sper să nu reapară. De astăzi înainte mizez pe o colaborare mult mai eficientă și am măcar pretenția de a nu ni se mai pune bețe în roate. Important este că acum, după o perioadă în care compania Danlin, că despre această companie este vorba, a lucrat mai bine de 3 săptămâni la 5% din capacitate. Imaginați-vă că sigur ați trecut în această perioadă pe variantă. Credeți-mă că am trecut. Sigur, eu vă asigur că de fiecare dată când aveam un drum prin oraș, făceam o abatere pe Dimitrie Leonida ca să văd, pe de o parte, cum se prezintă traficul, dacă este afectat de lucrări și, din punctul meu de vedere, chiar se circulă bine și nu au fost situații de aglomerări generate de aceste lucrări. Chiar s-a făcut o sistematizare destul de bună și o semnalistică rutieră destul de în regulă. Singurul dezavantaj al acestei perioade este că, în loc să se lucreze cu sute de oameni, în loc să se lucreze cu zeci de echipamente, compania a fost obligată să reducă motoarele pentru a nu interveni asupra rețelelor de apă și canalizare. Câtă vreme erau în discuție avizele cu privire la aceste porțiuni din amplasamentul întreg al lucrării. Și iată că după aproximativ 4 săptămâni de încordări și discuții negocieri, să le numim. Să le numim am negocieri. Reușit să deblocăm situația și acum 2 săptămâni chiar am avut o discuție cu antreprenorul, cu constructorul și mi-a zis că el o să trimită toți oamenii în concediu până la deblocarea situației, pentru că în ritmul ăsta nu rezolvă nimic. Nici nu-și face treaba așa cum ar trebui, nici nu reușește să facă un progres semnificativ al lucrărilor și nici nu-și dă seama ce repercusiuni va avea și când se va încheia povestea cu avizul respectiv.
L-am rugat să mențină măcar câțiva oameni la treabă pe porțiunile cu trotuarele, pentru că sunt de câteva săptămâni niște trotuare care au fost decopertate în ideea de a se lucra imediat asupra lor și brusc a venit situația cu blocajul și efectiv au trebuit să lase lucrările în acest fel. Slavă Domnului că de săptămâna asta se reintră în normal, așa cum era planul inițial. Astăzi se discută și sigur cum vede calendarul de lucrări executantul asupra podului de la piață, pentru că este un subiect foarte important și chiar i-am rugat pe colegi, imediat ce au un răspuns cu privire la chiar acest vă rog, pod, să-mi transmită și să chiar vă rog, pentru că este extrem de important să se înțeleagă două lucruri. Odată, avem podul care este afectat și știm că este afectat. Așa, dar expertiza a demonstrat că el nu trebuie dat tot jos și se poate... Mă rog. Nu, expertiza a arătat că nu se modifică deloc soluția tehnică. Deci podul este exact ca acum 2 ani. Și că va mai fi un pod alături. Exact. Un pod alături. Și de aici încolo lucrurile țin de proiectant, diriginte de șantier și constructor și de primărie care să asigure fluxul de numerar, adică de bani. Ca să adică poate... să facem plățile imediat și așa cum ne-am asumat angajamentul față de toate sau în fața tuturor constructorilor care au venit pe toate proiectele cu finanțare europeană, angajamentul meu este că facem plățile imediate fără a utiliza mecanismul cererii de plată care va duce la întârzieri semnificative. De ce? Cererea de plată înseamnă să plătești 2% executantului din factură, să plătești 2% din factură și să executantul să aștepte de la autoritatea de management plata restului de 98%, ceea ce duce uneori la întârzieri de peste 60 de zile la plată și asta înseamnă întreruperea fluxului de aprovizionare, poate chiar dificultății în a-și plăti angajații, ceea ce nu vrem, că avem foarte multe întârzieri de recuperat și singura soluție este să împingem constructorul să-și facă treaba cât mai bine și cât mai repede, nu să-l întârziem. Bine, e clar, constructorul are tot interesul să termine cât mai repede, pentru că mai are încă o lucrare care ar trebui să înceapă. Mai are încă lucrare în Piatra Neamț. În Piatra Neamț, nu discutăm de restul. Mai are lucrare în Piatra Neamț. Pe noi ne interesează acum strict orașul nostru. Strict orașul. Pentru că vedem că oricum ar fi, oricât de bună semnalistică ai, oricât de faci lucrurile, totuși sunt probleme, ele vor exista. De aceea e foarte important să știm graficul de lucrări, să ne putem într-un fel face socotelile, pentru că nu e așa, în câteva zile, suntem în 24, mai sunt încă 6 și cu 5, în 12 zile, 11-12 zile, începe anul școlar. Da, atunci asta este așteptarea mea, ca până atunci să reușim să turnăm primul strat de covor asfaltic și asta va face mult mai... ușoară circulația pe variantă, mergându-se pe două benzi de circulație simultan. Asta înseamnă să implic și poliția locală în a urmări să se respecte indicatoarele de oprire interzisă, pentru că suntem un oraș micuț, trebuie să găsim soluții să nu încurcăm traficul, mai ales în această situație când vor începe și când trebuie să obișnuim deja pietrenii că vor începe și lucrările pe principalul coridor de mobilitate Traian și Decebal în foarte scurt timp. După cum vă spuneam, în momentul trăsneturii aveam chiar o ședință și trăsnetul ăla a fost chiar ca un semn că trebuie să ne mișcăm fulger cu lucrările. Eram într-o ședință cu cei de la Moldocor, care execută rețelele de apă și canalizare pe rețelele noi. Da? Deci avem astăzi rețele existente, nu le înlocuim, facem o rețea paralelă. În momentul în care rețeaua nouă este gata, este funcțională, trece testele, se fac lucrările de bypass și
va fi mutată deci, pe... Asta este o știre. Practic, alimentarea cu apă nu se oprește nu niciun se oprește, moment. Ar fi în culmea. Păi lăsăm orașul 6 luni fără apă. A mai fost cazuri la Bacău. A fost Doamne câte... ferește, nu... Deci, nu, deci e, nu e important să spunem lucrurile astea. Nu va fi oprită alimentarea cu apă. Se lucrează în paralel pe o rețea nouă. Rețeaua veche rămâne acolo unde este, rețeaua că n-ai cum să o scoți. Rețeaua veche va fi funcțională până la momentul în care este totul pregătit, se face recepția finală și se predau aceste rețele noi, se predau companiei APASERV. Soluția legală o vom stabili pe parcurs. Avem vreo 2 opțiuni la dispoziție și vreau să o găsim pe cea mai bună. Eu vă sfătuiesc să alegeți opțiunea prin care crește numărul de acțiuni al municipiului Piatra Neamț în societate, pentru că mea. Cred că acum aveți vreo 10%, dacă nu mă înșel. 8,95%. Și, pe acolo. Și aveți șansa să depășiți un 12-13%, cred că. Da, cu valoarea acestor rețele la vreo 15,3 milioane de lei, da. Ajungem acolo. Și atunci ar fi senzațional, pentru că ar fi și un mod prin care și alte administrații ar putea să găsească profitabil să se implice în genul acesta, de chiar dacă e foarte scump. Bun, sunt lucrări scumpe, dar atât de necesare. Imaginați-vă că sunt 60 de ani de când există aceste rețele, de când nu s-au făcut lucrările de înlocuire sau de reabilitare. Nu s-au făcut o investiție în modernizarea infrastructurii de apă canal a orașului de peste 60 de ani. Tot am peticit. Normal că în fiecare zi avem avarii peste tot în oraș. Bun, acum eu mi-aduc aminte, nu cu foarte mare plăcere, de un program numit ISPA la Piatra Neamț. Excepția acelui program. Când s-au făcut niște lucruri, dar care s-au făcut și alea prost. Și acolo avem avarii în permanență. S-au făcut prost. S-au făcut prost din ce motiv? Pentru că a fost o licitație, era o firmă care a lucrat, care a început să-și facă treaba și căruia i s-au pus bețe în roate de primăria Piatra Neamț la vremea respectivă. Nu primeau autorizații, nu primeau tot felul de lucruri. Au fost nevoiți să plece și au venit alții care și-au bătut după aceea joc, așa, cât au putut și ei. Vedeți, de asta nu facem noi lucrurile trainic, pentru că de fiecare dată apare un gică contra care pune bețe în roate unui proiect cât se poate de bun. Că întotdeauna există și o inițiativă bună în oraș care trebuie să se încurce de cineva care, stai un pic, să moară capra vecinului. Da, asta e situația. Trebuie până la urmă să înțelegem că nu poți să rămâi încremenit într-un proiect dacă proiectul e prost. Dar, pe de altă parte, și când facem lucrurile, trebuie să le facem ținând cont de ce se întâmplă în jurul nostru. Bun. Eu înțeleg ce spuneți dumneavoastră la când vă referiți la să nu rămânem încremeniți când proiectul este prost. Să știți că am făcut toate îmbunătățirile posibile la aceste proiecte de mobilitate, ca să subliniez acest lucru și eu... poate nu reușesc să vă conving pe dumneavoastră. Ba da, deci, haideți să vă spun ceva. Eu am criticat aceste proiecte din momentul în care au fost ele promovate, nu de când a venit Andrei Carabelea primar. Știu asta și de multe ori pe bună dreptate. Și am spus așa, e nevoie clar de o circulație mai bună. Nu e nevoie să mă mintă cei care au făcut proiectele că le fac pentru ca să scadă poluarea în Piatra Neamț. Ăla era pretextul ca să depună un proiect. Deci, acela era programul de finanțare. E programul de finanțare. Ca să accesezi acest program, trebuie să respecti condițiile, aceștia nu sunt indicatorii finali. Nu contează doar să circul mai bine, deși e foarte important. Contează ca atunci când circul mai bine să fiu sigur că pot circula în următorii 10 ani cel puțin, fără să mai sparg strada respectivă. Asta am spus la vremea respectivă. Da, de acord. Pentru că nimeni nu s-a gândit să rezolve problemele subteran cu rețele de utilități. Aveai ocazia acum să rezolvi
la nivelul unui oraș civilizat, subteranul, adică să poți pune și un spațiu pentru utilități la care să poți interveni fără să spargi strada. Așa este civilizat, așa e modern, așa este eficient. Dar din păcate nu s-a gândit deloc astfel la întocmirea acestor proiecte. Însă de când am venit, încă din prima săptămână după depunerea jurământului, am convocat întâlniri repetate, frecvente cu APASERV-ul, tocmai pentru a rezolva în special aceste probleme de apă. Și slavă Domnului, am ajuns la o înțelegere, la o înțelegere prin care ne asumam ambele părți responsabilitatea de a remedia situația din subteran și am stabilit și calendarul pentru a face acest lucru. Ceva s-a schimbat la un moment dat, important e că ne-am revenit și astăzi avem exact același plan pe care l-am și discutat anterior. Deci nu am făcut decât să revenim asupra soluției. E bine că s-a ajuns la situația asta. Bun. Deci, vor începe lucrările la apă. Da. Ele se vor desfășura în paralel cu lucrările la gaz metan sau cum va fi? Vor fi și pentru situații că în care vreau să salut, vreau da. Să salut în limbaj comunist, da, faptul că Delgazul a înțeles că se vor face, va face un coridor de mobilitate și a intervenit să schimbe țeava sau cu cine or fi acolo, că nu știu cine. Delgazul, da. Delgazul. Da. Și a intervenit în timp util. A intervenit în timp util. Lucru care este normal la o societate care oferă utilități și care a fost anunțată, băieții, noi aici facem asta. Aveți de schimbat ceva? Schimbați acum. Schimbă. Bine, e un pic de deranj, dar să știți că totuși lucrează destul de ok față de alții. Lucrează bine, da. Au fost mici situații, da. Mici discuții pe care a trebuit să le avem, nu eu direct, dar prin colegii din primărie, pentru a fi mai atenți ce lasă în urmă ca să fie circulabil și să fie minim disconfortul pe care îl creăm în trafic, dar un disconfort care este inevitabil până la urmă, că asta e condiția pe care o creează orice lucrare. Ce vreau să spun cu privire la rețelele de apă? Da. Vom avea o perioadă de 25 de zile. Chiar ieri am dat ordinul de începere a lucrărilor. În prima fază se face proiectarea. Avem studiul de fezabilitate elaborat de primărie la începutul acestui an. Se face proiectarea. În 20 de zile ne va fi prezentat proiectul tehnic, după care noi obținem în regim fulger, sperăm, avizele necesare, dăm autorizația de construire și în estimarea noastră este că în 45 de zile lucrătoare vom începe efectiv lucrările de execuție. Asta înseamnă, ca să traducem pentru locuitorii orașului, că peste aproximativ 45 de zile vor începe lucrările peste pentru conductor. Da. Așa, între timp probabil cei cu gazul termină. Nu sau exact se apropie. Acolo cum, da. Dar cu la ritmul pe care l-au avansat, la ritmul prea deci, repede, da. Așa. Ei, în momentul acela, deci începe lucrarea și începe în paralel și lucrarea pentru coridorul de mobilitate? Lucrările pentru coridorul de mobilitate vor începe chiar mai devreme. De exemplu, în zona podului de la spital. Pregătirea. Acolo trebuie să își comande prefabricatele necesare construirii noului pod, își comandă toate materialele când are pregătit toată logistica reprezentând echipamente necesare, subechipamente și resursa umană, oameni, ingineri. În momentul când au toate prefabricatele și materialele la dispoziție, demolează podul existent și începe construcția noului pod. Am înțeles. Le-am solicitat, de exemplu, la discuția de luni executantului de pe bulevardele Traian și Decebal planul lor cu privire la execuția lucrărilor, calendarul și situațiile care presupun restricționarea traficului și devierea. În principiu, nu vorbim despre devierea traficului decât pe perioada în care se lucrează la podul de la spital.
Asta înseamnă că pentru a nu bloca orașul, pentru a avea un trafic fluent în oraș, va trebui să avem podul de la piață gata, circulabil, dat în circulație și se va putea face devierea în funcție de traseele sau destinația pe care o vor avea oamenii în trafic, fie pe podul de la piață, fie pe pasajul de la Unic, fie pe podul de la Orion. În funcție de aceste situații și ipoteze, va trebui să definim și un plan de dirijare și poate chiar o sistematizare a sensurilor unice din oraș. Dar încă trebuie aprofundate discuțiile pe subiectul ăsta. Da, deci oricum ar fi, unul din poduri trebuie să fie funcțional. Oricel de aici, oricel de acolo. În momentul în care... Sigur. Da, deci nu putem deci podul de la piață va fi funcțional în permanență. Pe podul de la piață se va circula continuu pe două sensuri, simultan, pe câte un fir. După ce avem podul nou, se va începe consolidarea podului existent și la finalizarea, după ce finalizăm podul de la piață, vom avea patru benzi de circulație neîntrerupte. Deci, practic, se va circula și va fi trafic general, ca să menționez lucrul ăsta, pe câte două sensuri pe podul de la piață, situație care ne va permite să compensăm cumva întreruperea circulației pe podul de la spital. Bun. Pe primul coridor, cel de pe Mihai Viteazu, da? Acolo da. Cum va fi? Cum înaintează lucrările cu apa? Lucrările de apă s-au finalizat pe un tronson. Sunt în curs de execuție lucrările pe al doilea tronson. Au avut deja colegii mei discuții cu constructorul pentru demararea lucrărilor acolo. Cred că în maxim două săptămâni vom da ordinul de începere. Mai este nevoie de o discuție cu Dan Linu și cred că astăzi se discută și acest subiect când dăm drumul pe Mihai Viteazu. Imediat ce avem Așteptăm. Cât timp colegul meu se pregătește pentru momentul de pauză comercială, dacă e să-mi spui, așa, trebuie să spunem că în aproximativ, să spunem o lună de zile, practic vom avea lucrări peste tot, nu? Cam așa ceva, o lună și ceva. Da, dar sper să nu sune foarte alarmist. Dar nu alarmist, pentru că sunt lucrări de care orașul are nevoie. Lucrările pe Mihai Viteazu, practic, nu au fost foarte mult mediatizate, pentru că nu au deranjat, dar nu atât de mult. Da. Nici cele de pe Leonida. Eu nu vreau să fiu alarmist, eu vreau să fim realiști, să prezentăm situația așa cum este. Am o problemă de... Îngrijorări avem cu toți. Am o îngrijorare mare pentru perioada de deschidere a anului școlar. Dacă ea va fi cumulată cu niște restricții în trafic, s-ar putea să avem niște blocaje mai mari decât sunt acum, de exemplu, în zona Unicului, în care, apropo, ar trebui găsit o soluție de către, cum se cheamă, Comisia de Circulație. Comisia Rutieră. Comisia pentru Rutieră. Unic avem, pentru zona Unic, și zona din și piața Ștefan cel Mare. Avem în lucru un proiect de sistematizare a traficului acolo, cu mutarea trecerilor de pietoni, comasarea trecerilor de pietoni, de exemplu, în fața la Unic, nu vom mai avea două treceri de pietoni, una pe o parte, una pe o parte, ci vom avea una pe mijloc, cu semafor, cu tot ce trebuie acolo, proiect tehnic gândit de o firmă specializată în direcția aceasta, că tot am apelat de un an de zile la diversi specialiști care sunt partea Comisiei Rutiere și până la urmă am ajuns la soluția, domnule, avem nevoie de o societate cu expertiză în domeniul ăsta. Domnul primar, dați-mi voie să vă spun că nu este normal ca în Comisia Rutieră să facă parte, din Comisia Rutieră să facă parte cei care dau soluții, adică care se ocupă ca o afacere de lucruri care țin de traficul din oraș.
Da, este... Fiind o comunitate mică, nu prea avem variante de lucru. În comisia rutieră trebuie să fie oameni care să poată spune și să poată pune punctul. Ați înțeles ce am vrut să spun. Sigur că da. Aveți dreptate din punct de vedere logic și moral, aveți perfectă dreptate. Nu am probleme, nu cunosc omul, nu cunosc personajul, nu mă interesează. Dar vrei, nu vrei, la un moment dat devii subiectiv. Vrei, nu vrei, devii subiectiv. Bine, mai sunt și alții în comisie care pot să spună altceva. Oameni care pun întrebări. Să știți că în comisia rutieră, de regulă, când se intră, se stă 2-3 ore acolo pentru că sunt foarte multe teme și chiar se dezbat. Pentru că dezbaterile teoretice sau doar în birou nu sunt suficiente, se organizează și comisii rutiere la fața locului. Asta e cel mai bine. Și așa se face, tocmai pentru a se putea dezbate situația specifică cu toate datele pe masă, cum se spune. Sau... Am înțeles. Luăm o pauză de câteva secunde, zeci de secunde și revenim în direct. Am intrat, sper că nu ne-am auzit peste momentul de pauză comercială. Domnul primar, până primiți de la colegi date în legătură cu lucrările, haideți să ajungem la un lucru care nu s-a prea discutat, l-am deschis săptămâna trecută, am adus în discuție tot într-o emisiune împreună cu Liviu Harbuz, apropo de școli, școlile din Piatra Neamț. Se întâmplă un lucru... Mă simt dator să precizez un singur lucru pe care l-am omis, vă rog. Având în vedere îngrijorările legate de eventualele restricționări în trafic, eventualele probleme generate de lucrări concomitent cu perioada de deschidere anului școlar. Dar este clar că va crește fluxul de mașini în perioada deschiderii anului școlar. Este clar că se va circula mai mult și vor apărea intervale de timp care presupun aglomerarea în trafic. Căutăm toate soluțiile pentru a oferi cât se poate, alternative cât se poate de eficiente. Încă din februarie-martie anul trecut, imediat ce a fost numit noul director la Troleibuzul, i-am propus o soluție inteligentă, o soluție care se aplică în foarte multe orașe moderne, care nu presupun, până la urmă, un transport public modern, nu înseamnă doar autobuzul modern și decent, ci și soluții care să-i arate omului cu mult mai multă predictibilitate, când ajunge autobuzul în stație, cât timp va aștepta acolo, cât timp îi durează deplasarea. Adică soluții care să permită în timp real călătorului să vadă pe unde este autobuzul și în cât timp trebuie să cobor eu din casă și să ajung în stație. Pentru a împinge lucrurile să se întâmple de data aceasta, chiar mâine avem o ședință de Consiliu Local. Am avut în prealabil două întâlniri la Adiurb Trans, cu conducerea Adiurb Trans și cu conducerea Troleibuzul, prin care am punctat, da, înțelegem, din septembrie vom rămâne cu un singur operator de transport, adică în Piatra Neamț va opera doar Troleibuzul. A completat parcul auto cu niște vehicule mai noi, SH-dar mai noi, atractive până la urmă, față de ce aveam înainte în oraș. Și am zis, hai să facem acum și pasul următor. Suntem de acord că transportul public în orice oraș, în orice comunitate, este subvenționat de primărie. Pentru că este un serviciu public care nu poate asigura pentru a respecta timpii, pentru a respecta orarul, pentru a respecta programul, rutele și frecvența. E greu să asiguri sustenabilitatea doar din biletele pe care le plătesc călătorii. Dar ce vreau pentru a îmi asuma și pentru a accepta plata unei compensații mai mari, a unei subvenții mai mari, trebuie să însemne că
că se traduce și în creșterea calității serviciului de transport public în Piatra Neamț. Adică, în prima lună, pentru a plăti compensația în procentul propus de conducerea Adiurb Trans, adică undeva la 45% din valoarea compensației integrale, Primăria Piatra Neamț solicită următoarele lucruri. Minim 20% din autobuze să fie dotate cu echipamente GPS, adică un smartphone care să fie pe autobuzul respectiv, să fie conectat tot timpul la GPS și să-i apară omului în aplicație în timp real unde se află autobuzul. În prima lună, minim 20% dintre autobuze, în primele 6 luni 50% și după un an să fie integral toate autobuzele dotate cu astfel de sisteme, astfel încât călătorii să poată vedea în timp real unde sunt autobuzele. Și imediat ce vom da în uz centrul de comandă, acești timp vor fi afișați și în stațiile inteligente. Da, ar fi un pas înainte, dar eu... Nu e suficient, de acord. Ideea este pas cu pas, reușim să facem ceva. Toate aceste... Da. Bun. Bun, să revenim la școli, cred. Haideți să revenim la școli, deși avem și o mulțime de întrebări, avem și o mulțime de comentarii. Așa. Școlile. Asistăm aici la o situație aparent paradoxală. Este un program de investiții pe școli extrem de generos, mare, n-a fost de mult așa ceva. Foarte multe școli intră, hai să spunem așa, între reparații capitale. În reabilitare, modernizare, inclusiv lucrări exact. De eficientizare energetică, da. Asta pe de o parte. Pe de altă parte, școlile astea, în momentul în care intră într-o asemenea reparație capitală, ar trebui să facă în așa fel încât să-și poată desfășura activitatea în spații cât de cât normale, să restrânge spațiul. Ei, ce se va întâmpla? E adevărat că nu toate lucrările încep odată. Dar sigur vor exista. Majoritatea se vor suprapune. Trebuie să acceptăm ideea asta. Și unde avem asemenea lucrări? Imediat o să le discutăm punctual. Am să prezint mai întâi situația, imaginea de ansamblu. În Piatra Neamț avem 21 de unități școlare. Din 21 de unități școlare, 8 vor fi afectate de lucrări complexe. Lucrări care presupun decopertarea pereților, scoaterea parchetului, scoaterea geamurilor, a instalațiilor termice, sanitare, electrice. În unele se înlocuiește și acoperișul. Totul nou, totul de la zero, cu instalații moderne, gândite pe sistem de eficientizare energetică, lucrări de mare anvergură, de peste 58 de milioane de lei. Și acum să intrăm din 21 de școli, 8 afectate de lucrări. Nu mai spunem că este și școala de la... cum se cheamă, Sara, care trebuie să dată în folosință și asta, grădinița și școala. Nu, cele două, grădinița și școala din Speranța, sunt finalizate, se face recepția finală. Din păcate, nu le putem include anul acesta în rețeaua școlară, însă vor fi active din anul următor. Pe parcursul anului, poate chiar, pentru a compensa lucrările care vor interveni pe parcursul acestui an școlar. Și acum să intrăm în discuție punctuală. Deci la școala numărul 3 avem în două centru. Grădinițe, care vor fi la grădinița 6, deja se lucrează. Cel mai probabil lucrările se vor finaliza în februarie-martie anul viitor. Se va face imediat recepția finală, se obțin avizele și preșcolarii vor putea reveni la clasele lor. Grădinița 2. Avem o întrebare, cred că de la un consilier local, domnul Florescu, nu știu dacă e consilier la... Da. Întrebare de grădinița 2, care e stadiul? La grădinița 2 încep lucrările. Chiar săptămâna trecută am semnat contractul de diriginție de șantier. Acesta era singurul pas
pe care îl mai aveam de făcut înainte de a începe lucrările. Lucrările încep imediat. S-a dat deja ordinul de începere. Și conform contractului de lucrări, ar trebui să fie gata în decembrie anul 2023, deci la finalul anului viitor. Vă asigur că primăria Piatra Neamț va urmări cu maximă seriozitate. Deci un an și jumătate, practic acolo, un an și jumătate, practic acolo nu se pot face cursuri, nu? Putem să ne străduim. Sunt constructori care se mișcă mult mai repede decât că până la urmă este și în interesul lor. Deci iau banii mai devreme, da. Exact. Da, corect. Scopul meu este să finalizăm mai repede lucrările acolo și poate chiar în septembrie anul viitor copiii vor putea reveni în clasele lor. Mai avem două creșe, Precista și Mărăței, unde se lucrează, dar nu discutăm despre ele, că cum doriți. Da, eu n-am nicio problemă. Bun, atunci să discutăm și despre creșa Precista. În momentul de față avem o situație acolo cu execuția asistată din cauza faptului că dirigintele de șantier a renunțat la contract. Chiar ce s-a întâmplat cu dirigintele ăștia de șantier? Că tot aud povestea asta. Dirigintele de șantier renunță la contracte, pleacă unul. Ce se întâmplă? Nu-mi dau seama ce se întâmplă. Probabil sunt foarte multe lucrări și nu fac față, nu pot duce toate contractele pe care le au pentru... Dar dumneavoastră nu aveți contract cu cineva care să se ocupe de dirigenție de șantier pentru lucrările? Scoatem la licitație fiecare proiect în parte. Da. Până la respectăm pragurile de achiziție, avem posibilitatea de a face încredințare directă până la o anumită valoare, după ce atingem pragul respectiv. Mă gândeam, nu știu dacă există decât posibilitatea legală, chiar nu știu, să aveți contract cu o firmă care să asigure dirigenția de șantier la toate proiectele. Sunt bani europeni. Aici sunt bani europeni și aici trebuie procedură de licitație pentru fiecare contract de execuție în parte. Adică vine un diriginte de șantier, ai constructor, ai bani, ai tot și când îl apucă renunță și te blochează. Trebuie să faci din nou licitație. Adică ceva nu sună cum trebuie, dar mă rog. Din păcate, asta este realitatea. Ei nu au prevăzute penalități pentru dacă renunță? Nu-și pierd garanții? Cu siguranță au penalități și au pierderi pe care le suferă, mai ales că chiar am discutat. Sunt diriginți pe care chiar nu, de care nu vreau să mai aud că mai avem contracte cu acei oameni, pentru că efectiv n-au făcut decât să ne încurce pe 2-3 proiecte. Și chiar nu se mai poate să acceptăm să vină tot ei, să câștige proceduri și să... Poate odată ar trebui făcute publice și numele lor și tot, pentru că nu e normal să-și bată cineva joc de, uite, o creșă. Singurele întârzieri sunt determinate de aceste situații, cu dirigintele de șantier. Chiar nu este normal. Deci, la creșa Precista, lucrările sunt momentan executate și așteptăm încheierea contractului cu un alt diriginte de șantier. La creșa Mărăței, lucrările sunt 99% gata, urmează recepția finală și, cel mai probabil, în octombrie, creșa se va redeschide. La Colegiul Tehnic de Transporturi, lucrările au început în ianuarie anul acesta și estimarea, contractul este până în septembrie 2023, dar cu siguranță vor fi gata mai devreme. Constructorul chiar s-a mișcat foarte bine și imaginele sunt convingătoare în direcția asta. Se lucrează și calitativ, și bine, și repede. Bun. Acum intrăm pe contracte semnate în ultimele 10 luni, contracte de finanțare, unde a trebuit să ne mișcăm foarte repede cu proiectarea, cu obținerea vizelor și cu scoaterea la licitația lucrărilor. Acum, de exemplu, suntem în procedură de achiziție a lucrărilor, de licitație, pe ceea ce înseamnă lucrări la școala numărul 5 și la școala numărul 8. Deci sunteți la licitație, cum ar veni. Da. Pe 19 august au fost scoase, au fost publicate pe SEAP. Probabil 15-20 de zile va dura ofertarea, după care intrăm în evaluare. Probabil într-o lună și jumătate vom avea contractul semnat, ordinul de începere în 2-3 săptămâni
vor începe deci undeva lucrările prin probabil noiembrie, în iarnă. Nu se va lucra în iarnă. Lucrările, mă rog. Așa, undeva în primăvară, februarie, martie. Vom căuta soluții pentru acești copii. Încă suntem în discuții cu inspectoratul școlar și cu conducerile celor două unități școlare. De asemenea, contracte semnate anul acesta în martie, de finanțare în martie și mai, avem licitații pe proiectare la următoarele unități. Colegiul Național de Informatică, Școala Gimnazială Elena Cuza, școala numărul 4 și Liceul de Arte Victor Brauner. De fapt, avem doar o licitație pe proiectare la informatică. Este semnat contractul de proiectare la școala Elena Cuza și suntem în curs de finalizare a etapei de proiectare tehnică la Liceul de Arte. Deci, concluzie. Vor începe foarte, foarte, foarte multe lucrări în domeniul ăsta și la un moment dat, probabil, ele se vor suprapune și vor trebui găsite soluții punctuale pentru relocare, unde este cazul, pentru că sunt școli mari, cum este școala 5, este o școală foarte mare, în care și liceul de informatică sunt apropiate una de cealaltă, la câteva sute de metri. Cred că va fi destul de complicat în zona aceea de găsit soluții. Poate știu eu, școlile normale, ceva de genul ăsta. Clar este că urmează o perioadă, domnule primar, extrem de densă. Lucrări pe drumuri, lucrări de apă, lucrări în transportul public, adică mișcarea, reînnoirea parcului auto, școli, creșe, toate astea înseamnă foarte mulți bani. Sunt acești bani pentru cofinanțare, în afară de finanțarea europeană? Bineînțeles, este prima condiție. Avem o situație financiară stabilă și foarte bună pe primărie. În permanență avem în cont bani suficienți pentru a plăti un coridor de mobilitate integral. Și urmează ca apoi să decontăm noi lucrările. Evident că nu se ajunge niciodată să vină o factură de 30 de milioane de lei pe o lucrare. Decontarea lucrărilor, cam cât durează de către primărie făcută? Pentru fonduri. Important este să nu lăsăm această presiune financiară pe constructori. În 4, 5, 6 luni, în general, cele de rambursare sunt procesate și banii ajung. Adică e suportabil? Este suportabil pentru primărie, da. Au venit cumva date? N-au asta venit am întrebat, că am văzut că nu au scris colegii. Întreabă un domn, ce înseamnă eficiența energetică la aceste unități de învățământ? Creșterea gradului de retenție termică cu peste 30%. Adică facturi cu 30% mai mici, confort termic cu 30% mai sporit pentru copii. Bun, eu tot am vrut și uite, recunosc că nu m-am ținut de subiect. Cu cât au crescut cheltuielile pe energie la nivelul orașului? Și mă refer aici. Neapărat cifre. Dar astăzi facem o știre, o să vină o echipă. Sigur. Să fac o știre pe tema asta. Nu mai țin minte anul trecut de câte ori a fost creșterea față de perioada anterioară. Cert este că doar în perioada procedurii de achiziție pe bursă am avut, cred că am semnat de vreo 10 ori, hârtii cu majorarea tarifului pe care să-l acceptăm. Cred că de 3 sau 4 ori a crescut valoarea în doar câteva săptămâni. Anul acesta față de anul trecut avem o creștere de peste 8 ori mai mare. Anul trecut am avut 400 și ceva de lei pe megawatt, anul acesta 3100 și ceva. Deci extraordinar de mare. Haideți să spunem ce plătește primăria. Pentru ce plătește primăria? Iluminatul public, școli. Deci iluminatul public, școli, da. Instituția în exact. Sine, da? Bineînțeles. Deci bănuiesc că factura este substanțială așa, dacă e să o luăm. Este uriașă. Urmează încălzirea de iarnă.
Asta este. Sunt sacrificii pe care cu atât mai mult noi înțelegem să le facem. N-avem cum să ne plângem. Uitați-vă ce se întâmplă în lume. Îmi dau seama că este greu, mai ales oamenilor, și știu prin ce trec în general managerii care văd cu ce probleme se confruntă. Dar știți care era cea mai mare problemă? Era cât pe ce să rămânem fără curent. De ce? Cred că nu venea nimeni. Nu venea nimeni în condițiile... nu ne oferta nimeni pe bursă. Nu aveți contracte pe termen lung? Adică pe un an de zile. Pe un an de zile. Pe un an de zile. Și la început de august, sfârșit de iulie, am avut această problemă. De câteva ori la rând am semnat de asemenea colegilor pe procedurile de achiziții acceptarea unei valori creșterii pragului. Cu toate că noi tot creșteam pragul, nu venea nimeni să oferteze și am ajuns în ultima zi a procedurii, rămâneam fără contract. Am descoperit în lege că până la urmă există 8 furnizori care sunt obligați să preia și să asigure furnizarea energiei electrice, dar la niște costuri mult mai mari decât cele de pe bursă. Slavă Domnului, am deblocat această situație. City managerul a coordonat această speță și era efectiv îngrozit că nu, mai ales că el vine din acest domeniu al distribuitorilor de energie și cunoștea foarte bine regulile lor și felul în care funcționează. Da, interesant. Uite, n-am știut de povestea asta cu curentul electric. Sunt multe povești pe care nu mai avem timp să le povestim și să le explicăm publicului, pentru că sunt enorm de multe probleme. La conferința de presă eu am ridicat o problemă, aceea cu proiectele pe iluminat, da? Care, mă rog, au fost scoase de către guvern pe o platformă. Și în primele 7 minute s-au epuizat toți banii, primăria... Da, am văzut și niște articole scrise cu piciorul care făceau referire la lipsa de experiență. Chiar așa, punem etichetă fără măcar să punem întrebări. Sunt mii de pagini, auditul energetic, proiectul tehnic, au mii de pagini care nu ai cum să le comprim mai mult. Asta este, suntem un UAT mare, suntem un oraș mare și am scris un proiect foarte cuprinzător. Și cu foarte multe corpuri de iluminat și proiecte de extindere și a iluminatului public, evident că toate aceste lucruri se întâlnesc într-o documentație extrem de complexă, care n-ai cum să o comprim mai mult, că am pus-o deja la rezoluția minimă solicitată de Deci ea trebuia ridicată pe o platformă. Pur și simplu sunt documente separate care trebuiau urcate pe platformă. Și procesul fizic nu se putea derula mai repede pentru noi. Poate pentru o primărie mai mică a fost mai ușor să încarce documentele respective. Dar situația fizică nu ne-a permis nouă să încărcăm acele documente mai repede de 10 minute, așa cum s-a întâmplat. Sunt somat să vă pun toate întrebările posibile. Nu știu câte minute mai stăm, avem. Fără nicio problemă. Chiar sunt minute. Și eu curios și aș vrea să dau această informație deci, de la... Da? Sunteți... Să faci o sugestie de către domnul Radu Topi, cred, da? Așa e numele lui de Facebook. Dacă nu s-ar putea pune panouri fotovoltaice pe școli, să scadă presiunea pe curentul electric acolo, având în vedere că majoritatea școlilor Bineînțeles că avem astfel de proiecte în lucru și pe POR și pe PNRR. Avem solicitări în această direcție. În strategia de Smart City și în planurile, în strategiile orașului avem incluse astfel de proiecte. Am făcut cereri de finanțare pe acest subiect, le-am pregătit. Accesăm de fiecare dată când apare o oportunitate în această direcție. Altă întrebare. Deci, vă rog să-l întrebați pe domnul primar când mai ține acele întâlniri cu cetățenii în cartierele orașului, fiindcă e mai mult decât de o lună de când nu a mai fost. Asta mă distrează puțin, că înainte întâlnirile aveau loc doar mai mult aranjate așa. Deci când veți începe
din nou, când veți mai face întâlniri cu cetățenii și sunteți întrebat despre podulețul de la Kaufland, despre dealul Cozna. Podulețul de la Kaufland? Mă rog, așa scrie domnul, nu știu care e podulețul. Sunteți întrebat de ștrand, de foarte multe lucruri, dar pe mine mă interesează când continuați întâlnirile cu cetățenii. Dacă vă vine răspunsul de la ședință, fără niciun fel de problemă. Da, sunt... înțeleg că discuția cu inginerii de la executantul se de multe variantă e nimic, o să facem o știre mai târziu. S-a încheiat și solicită, având în vedere niște creșteri extraordinare de prețuri, solicită majorarea tarifelor la anumite categorii de lucrări în funcție de aceste tarife, în baza ordonanțelor care permit aceste actualizări. Deci e... Va trebui să vedeți exact despre ce da. E vorba. Probabil, dar asta nu înseamnă că nu continuă lucrările, bănuiesc. Ba da, lucrările continuă, dar și acum se lucrează, da. Doar că, na, vă recunosc că mă așteptam să se intervină cu și mai multe, cu și mai mulți oameni, cu și mai multe utilaje ieri și presupun că astăzi probabil vor fi mai mulți decât ieri. Am văzut astăzi dimineața. 20 și ceva de oameni la lucru pe trei fronturi diferite, în general la trotuare și borduri, ca să definitivăm partea de trotuar la care s-a decopertat deja. Deci, să revenim. Când sunt următoarele întâlniri cu cetățenii, întreabă oamenii? Au prins gustul. Cu cetățenii le-am pus de principiu săptămânal. Ideea este că nu putem să facem aceste întâlniri într-o perioadă în care se anunță furtuni și ploi, pentru că nu vine nimeni și este lipsă de respect până la urmă față de pietreni. Însă în fiecare săptămână, miercurea de la ora 6, dacă nu sunt plecat în vreo deplasare, de exemplu, și astăzi aș face această întâlnire, dar din păcate trebuie să plec din localitate în această după-amiază pentru un eveniment important și trebuie să amânăm pentru miercurea viitoare. Miercurea viitoare am următoarea propunere pe care o fac în direct la dumneavoastră, cetățenilor din Ciritei, să ne întâlnim și să discutăm problemele. Trebuie găsit un loc ca să putem anunța. Vom comunica public locul și ora de desfășurare a întâlnirii. Da, este ok. Aceste întâlniri cu cetățenii încep să prindă. Știu. Încep să prindă. Și chiar mă bucur că încep să prindă și în alte orașe, inclusiv în Oradea. E un model, iată, copiat de la Piatra Neamț la Oradea, ceea ce este de unde extraordinar. Știți? De unde știți? Păi domnul primar Florin Birta a început întâlnirile din cartierele orădene în urma întâlnirilor pe care le-am demarat eu din vara anului trecut la Piatra Neamț. Da, este foarte, foarte bine. E o întreagă discuție pe relocarea rețelor de apă. Se vorbește și despre dirigintele de șantier care a renunțat. E bine da, că există acest interes. Că orice contract cu primăria începe după plata unei garanții. Mi se pare că asta este și pierderea pe care o suferă cel care încheie contractul înainte de vreme. Bine. Fără să-l respecte așa cum trebuie. Știu, eu cred că ar trebui pus undeva și faptul că cei care încurcă lucrurile să nu mai poată participa la o altă și să nu mai fie primiți. Asta le-am cerut colegilor încă de la bun început, pentru că ne-am întâlnit cu astfel de situații, în special în școli, unde școlile încheie diverse contracte cu diversi executanți mai mici și unii dintre ei s-au arătat a fi neserioși. Și le-am cerut colegilor, doamne, o listă neagră cu firmele care au lucrat în bătaie de joc, care după ce au plecat de acolo am găsit vraiște, care nu și-au respectat calendarul de lucrări și așa mai departe. Și au și firme de care, din partea școlilor, care să știm că au lucrat perfect. Au fost foarte atenți la detalii, au lucrat ca la privat sau ca la propriile case, ca la proprii copii și așa mai departe. Asta este important. Avem o oră de discuții, ne oprim aici. Cred că următoarea emisiune ar trebui să o facem undeva pe 5-6 septembrie, după ce începe școala.
Cu drag, să sigur. Putem să vedem. Nu pe 5, ca să mergem și noi cu copiii la... Păi nu, că schimbăm ora. Eu de asemenea schimbăm așa, ora. Sigur. Schimbăm ora pe 5, facem o ediție specială. Sigur. Și luăm și directorii de școli, dacă se poate, și telefoane cu părinți. Doamne ajută, ce sigur. Cu drag. Mulțumesc pentru participarea la emisiune. Turnul lui Ștefan este în picioare. Să sperăm că lucrările care se fac pe coridoarele de mobilitate vor rezista măcar a 10-a parte din timpul la care a rezistat turnul și ar fi foarte bine. Să le finalizăm cu bine și să-i facem pe oameni fericiți în orașul lor. Asta este principalul meu obiectiv. Nu știu dacă fericiți, dar mulțumiți ar trebui să fie măcar. Etalonul pe care mi l-am pus e ăsta. Și eu chiar am convingerea că după ce lucrarea va fi gata, se va înțelege că nu sunt nici prea multe semafoare, nici exagerat de complicate și că traficul e optimizat pentru că ei parcurge orașul de la un capăt la altul prinzând doar verde, dacă mergi regulamentar, că asta va fi condiția. Nu... Știți cum e? Exista un personaj numit Toma Necredinciosul care a fost convins numai când a văzut că se poate face ceva. N-am nicio problemă, deci, cu Toma. Asta aștept și eu, să fiu pe post de Toma Necredincios, să pipă și să spun da, domne, este ok. Dumneavoastră trebuie să vă conving și până atunci. Asta știu foarte bine. Aici este o problemă. E o provocare. E o provocare, corect, așa este. Numai bine, ne oprim aici și ne întâlnim cu proxima ocazie să vedem cum evoluează lucrurile. Astăzi încercăm să vedem, cel puțin într-o știre, cum e cu subiectul atins înainte de domnul primar, cu valori, lucrări și alte lucruri. Ne oprim, cele bune, numai bine. Oameni buni, nu uitați ce vă spun eu aici de fiecare dată. Aveți grijă fiecare de dumneavoastră, sunteți de cele mai multe ori pe cont propriu.